89, un incident a venit și s-a cauzat numai de un timp. Avea părul negru, nasul cam gros și numele lui începea cu simplu N. În 89, un incident a venit și s-a cauzat numai de un timp. Avea părul negru, nasul cam gros și numele lui începea cu simplu N. Iar puși peste tot, de la Timișoara la București peste tot. Sânge pe beton și pe parchet, oamenii protestează de guvern. În 89, un incident a venit și s-a cauzat numai de un timp. Avea părul negru, nasul cam gros și numele lui începea cu simplu N. În 89, un incident a venit și s-a cauzat numai de un timp. Avea părul negru, nasul cam gros și numele lui începea cu simplu N. Măi Ceaușescule, unde te-ai dus? Se întreabă toți oamenii veți. Pe când Ceaușescu își face bagajul ca să se îndrepte spre iadul cel mare. În 89, un incident a venit și s-a cauzat numai de un timp. Avea părul negru, nasul cam gros și numele lui începea cu simplu N. În 89, un incident a venit și s-a cauzat numai de un timp. Avea părul negru, nasul cam gros și numele lui începea cu simplu N. Cine credeți că îi prinde? Normal că miliția, ca să-i ducă pe ei la judecătoria. La final s-a spus că îi execută pe străzi și i-a pușcat poc, poc, poc. Și așa se termină povestea noastră. Spor.